fraze. Scrie el fază. Iar numărul de flori înseamnă, deci, 9 ori, 9, parcă așa faceți ori, ori, nu? Așa, 9 ori 5 noi este egal cu 45 flori. Noi mai avem fișcălăi, avem un fir de plumă. Da? 9 ori 5, 45 flori. Deci răspunsul corect înseamnă așa. Răspunsul înseamnă câte vaze? 11 vaze. Și 45 flori. Da. Acum o să oprim aici, nu înainte de a vă propune vouă, o să mergeți în camera cealaltă și voi veți propune o problemă cu un, tot așa pe... Ca aceasta? Ca aceasta, dar cu distribuția la început câte... Dar îl primim și noi o pauză. Păi nici n-am început bine, că te avem 2 minute, 5 minute, 10 minute. Ștefănuț, nu mai se înregistrează tot acum. Deci nu facem comentarii de acestea în plus. Suntem în lecție. Deci Mihai și cu Ștefan sunt, primesc următoarea problemă pe care și o formulează în varianta în care vom avea un buchet de flori și punem câte 5, câte 5, apoi punem câte 9. Când punem câte 5, rămân 16 garoafe. Da. Deci când punem câte 5, 16 garoafe rămân libere. Și când punem câte 9, rămân, deci atenție, câte 9, rămân tot 2 vaze neocupate. Și întrebarea este câte vaze și câte flori sunt. Da. Deci, încă o dată, când punem câte, câte am zis, Ștefănuț, câte... Câte... 5. 5. Păi scrieți-vă. Deci când punem câte 5 în vaze, rămân? Rămân 6. 12. 12 a fost problema asta. Rămân 16, a spus 16, eu. De aceea vă formulați. Rămân 16. 16. Când punem câte 9, rămân 2 vaze libere. Întrebarea este câte vaze și câte, da? Câte vaze și câte flori sunt în buchetul inițial. Da. Așadar, oprim filmul și mergeți dincolo și